Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare viața voastră. Desigur, dragii mei, un aspect important de care va trebui să țineți cont este anume faptul că sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog să luați acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Vărsător. Desigur, dacă poate nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este situația actuală în acest moment când voi urmăriți această lectură. Avem un noroc pe care l-ați avut de curând unii dintre voi, sau poate pur și simplu ați simțit că sunteți binecuvântați cu ceva care, cum să spunem, care v-a adus așa, vă simțiți norocoși, ca să zic așa, poate cu o relație frumoasă, cine știe. Avem elanul. Elanul care îmi vorbește de o excentricitate, de cineva care poate încearcă să iasă în evidență. Aș spune că e o situație pentru unii dintre voi în care există cineva lângă voi care, într-un fel sau altul, e posibil să încerce să vă umilească și să vă facă să credeți ceva ce nu este vis-a-vis de voi. Ce înseamnă asta? Nu știu, poate că e o persoană destul de egocentristă, e o persoană destul de narcisistă, aș spune, care în permanență posibil să vă facă așa un mic bullying și să vă spună, știi, nu ești bun de nimic, nu te uiți la tine cum arăți, nu te uiți la tine că nu gândești, nu te uiți. Genul ăsta de persoane care în general se impun prin felul ăsta de abordare. Această carte vine e ca o sabie cu două tăișuri. Vine și spune în felul următor: dragilor, acceptați-vă fix așa cum sunteți. Voi sunteți ca noi toți, de-al minteri, inclusiv și eu și oricare altă persoană. Avem defecte, avem calități, da? Nimeni nu este perfect. Din toată rasa asta umană, toți avem plusuri și minusuri. Și nu trebuie să vă simțiți mai jos decât pentru că cineva o spune și modul în care o spune. Așa că această carte vine cu un mic sfat, și acela de a te accepta tu pe tine fix așa cum ești tu. Să nu trebuiască să te duci mai jos doar pentru că o spune altcineva, dacă tu știi că poți să faci foarte multe lucruri bune. Dacă una e când chiar nu ne folosim calitățile noastre și stăm numai în negativism și facem numai lucruri, care sunt mereu scoase în evidență. Dar în momentul în care tu faci tot ce ține de tine, de exemplu, ca o situație să meargă bine sau ca o relație să meargă bine, este un pic ciudat să vină altcineva să spună, știi, nu ești bun de nimic. Nu, voi trebuie să vă cunoașteți calitățile cât și defectele. Și dacă știți că trebuie să îmbunătățiți anumite aspecte din comportamentul vostru, fie el o calitate sau un defect, asta e un lucru și mai bun. Dar acceptați-vă așa cum sunteți. Toate lucrurile astea vor duce la o transformare, dragilor. Vor duce la o transformare
cum să spun eu, în care îți vei da seama că de fapt tu chiar poți să schimbi ceva la tine. Chiar poți să schimbi. Unii dintre voi poate chiar o să luați decizia, știi, în următoarea perioadă chiar vreau, uite, să ies, nu știu, să văd lumea sau să ies cu prietenele, cu prietenii. Să faceți altceva, să vă hrăniți. Pentru că avem hrănire. Să vă hrăniți pe voi cu lucruri care vouă vă fac plăcere, cu lucruri care pentru voi sunt importante. Da? Haideți să vedem ce ne spune tarotul vis-a-vis de viața voastră profesională. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură. Și avem pe partea asta profesională s-au avut destul de multe oferte, aș spune, cu 7-l ăsta de cupe. Ați avut, una dintre ele a fost destul de tentantă, da? Și unde voi v-ați folosit sau ați fost ajutați de o persoană binevoitoare, aș spune, dintr-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, care un pic, aș zice că, cred că v-a ghidat un pic, pentru că totuși această ofertă atât de tentantă și atât de glamuroasă și atât de strălucitoare, știți cum e, că nu tot ceea ce sclipește este aur. Cu această regină de cupe, a spune că ați reușit într-un final, ajutați un pic, ați reușit într-un proiect creativ. Da? Și eu aș spune că cu cavalerul ăsta de spade, dacă unii dintre voi vor să-și deschidă poate propria lor afacere, este un moment tare bun pentru a face acest lucru. De ce? Pentru că cavalerul de spade este recunoscut pentru forța cu care intră, pentru hotărârea cu care intră. Singurul aspect care vi se cere important este să nu porniți la luptă fără un plan. Da? Nu mergeți haotic. Încercați să vă faceți un plan, încercați să fiți bine puși la punct cu documente, cu acte, cu tot ce vă trebuie, pentru că, într-adevăr, este un bun moment de a obține, nu știu, poate anumite aprobări care vă lipsesc. Dacă vorbim poate de o firmă, dacă vorbim poate de un nou job, de asemenea, da? Nu mergeți haotic. Este o regulă generală. Sau poate la locul de muncă, nu știu, poate vreți o avansare. Sau să rezolvați ceva ce ține de locul de muncă. Faceți-vă un plan. Nu vă duceți cu ochii închiși. Este singurul lucru care vi se cere. Iar dacă faceți toate aceste... Dacă faceți acest lucru important de a avea un plan, de a te duce organizat, șansele cu atât mai mult cresc să obțineți ceea ce vă lipsește. Haideți să vedem pe partea asta a banilor. Pe partea banilor ați avut un blocaj, o perioadă de timp. Ați avut un blocaj și eu aș spune că ați fost nevoiți chiar să economisiți, poate să nu faceți cheltuieli așa care nu își aveau rostul. Optul ăsta de monede îmi vorbește de un ajutor pe care tu l-așteptai, un ajutor bănesc pe care tu l-așteptai și în felul ăsta e posibil să se rezolve o temă materială sau pur și simplu, dacă nu aveți vreo problemă în mod deosebit, apare așa o ușoară îmbunătățire care va culmina cu acest as de bâte, care îmi vorbește de o creștere. Nu știu, încasați niște bani, orică din vreun premiu, orică din vreo moștenire, cumva, niște bani, aș spune, care nu au legătură cu jobul vostru. Da? Bun. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei, pentru cei care sunteți într-o pereche. Și avem îndrăgostiții. Oh, ce frumos! Măi, da, ce sar! Pe partea asta, lucrurile cumva, voi ați făcut o, nu știu dacă o promisiune, nu știu dacă un compromis.
Oricum ați luat în trecut o decizie pe care voi ați luat-o cu sufletul. Acum ce să vă spun vis-a-vis de relație, cei care sunteți într-o pereche, într-o relație, numai că se pare că lucrurile nu au mers. Nu au mers așa cum v-ați imagina voi. De ce? Pentru că în actualitate spune că tot apar conflicte, tot apar dezacorduri și lucrul ăsta se pare că va continua și într-un viitor apropiat. Mai ales că aici mi-apare și o implicare pentru unii dintre voi, poate chiar a altor persoane decât voi, în aceste discuții. Uite, mai scot încă o carte ca să vedem totuși dacă avem, dragii mei, din păcate, toate discuțiile astea vor porni pentru că există posibil, în unele cazuri, și o a treia persoană care nu are ce să caute într-o relație de doi. Acum, a treia asta persoană poate să fie vreun amant, vreun amantă, sau pur și simplu să fie o a treia persoană care, din N motive, să-și bage nasul unde nu îi fierbe oala. Poate să fie vreo soacră, vreo mamă, vreun tată, vreun socru, vreo cumnată, vreun cumnat, cineva. Nu trebuie neapărat să ne gândim că dacă auzim de a treia persoană, asta e musai să fie cineva cu care celălalt are o relație intimă. Da? Dar lucrurile nu vor merge într-o direcție bună. Asta trebuie, din păcate, trebuie să vă spun acest lucru. Chiar dacă voi, când ați luat decizia să rămâneți cu această persoană, ați făcut-o cu sufletul, ați făcut-o cu inima, dar din păcate lucrurile astea, uite, tot negative sunt. Și faptul că avem deja 2 cinciari, da, avem de 2 ori cifra 5. Asta îmi vorbește de conflicte, îmi vorbește de obstacole, îmi vorbește de tensiuni și în același timp trebuie să vă spun că va veni cu mari schimbări pentru voi. Va veni cu mari schimbări. Din păcate. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Avem un 4 de bâte. Dragii mei, cei care sunteți singurei, e posibil ca la un eveniment, nu știu, o celebrare, vreo zi onomastică, vreun botez, ceva, o celebrare, să apară cineva care să vă atragă atenția sau să cuceriți pur și simplu voi pe cineva. Mai ales că avem 6-le ăsta de bâte aici. Și s-ar putea să fie cineva pe care voi l-ați iubit sau ați iubit-o în secret multă vreme. Sau posibil să fie cineva la care voi ați visat, pe care voi v-ați dorit-o foarte mult. Iar faptul că avem un 9 de cupe, asta îmi spune că următoarea perioadă va fi un moment tare bun de a socializa, de a o cunoaște poate mai bine această persoană, da? Și nu numai. Da? Vine un moment bun în care sunt șansele voastre pentru cei singuri cresc în a găsi pe cineva. Și mai ales prin intermediul acestor, nu știu, petreceri, evenimente în general, care pot veni în viața voastră. Haideți să vedem care este mesajul florilor pentru voi, dragii mei, din Vărsător pentru următoarea perioadă. Și avem 2. Și avem 2. Prima, deschideți inima cu acest trandafir roșu care ce ne spune? Păi ne spune că promisiunea dragostei este mult mai importantă, dar nu se poate realiza dacă voi nu vă deschideți inima, sufletul. Așa cum poți vindeca anumite blocaje, anumite răni din trecutul tău, așa poți trăi această pasiune adevărată pe care tu o cauți.
Este, cred că, mai indicată pentru cei singuri, din câte văd eu aici, pentru că cei care sunteți într-o pereche se pare că v-ați deschis inima, ați luat decizii cu inima și cu sufletul. Totuși e un îndemn, dacă stăm să ne gândim, chiar dacă, pe mai ales pentru cei care sunteți într-o relație și care e posibil să vă fi regăsit în aceste mesaje, chiar dacă, dragilor, poate ați luat o decizie și poate că n-a fost una chiar atât de inspirată, dar ați luat-o cu sufletul. Asta nu înseamnă că pe viitor, dacă va mai fi ocazia să trebuiască să luați o decizie sau să faceți un compromis, să nu mai faceți de teamă că, uite, știi, mi-am mai deschis eu odată inima și sufletul și uite ce am pățit. Nu trebuie să vedeți lucrurile așa, pentru că dacă le-am vedea așa, am fi foarte, foarte mulți oameni singuri. Trebuie să înțelegem că nu toți suntem la fel, nu toți suntem din același aluat, da? Și nu trebuie să vedem oamenii la fel. Bun, al doilea mesaj, avem echinaceea. Ce bun face această plantă, e bun pentru imunitate. Ce ne spune? Deschideți al treilea ochi. Nu-ți fie teamă să deschizi această zonă a... că-mi vine în spaniolă. Al treilea ochi, din punct de vedere al chakrelor, este acea porțiune dintre, dintre sprâncene. Da? Acolo se spune că este al treilea ochi și care, în momentul în care se deschide din punct de vedere energetic, ți se deschide acea putere de a vedea lucrurile, de a avea acea intuiție atât de puternică și de a vedea lucruri pe care alții nu le pot percepe, nu le pot vedea, nu le pot simți. Și cumva, pentru unii dintre voi, e posibil să experimentați anumite simptome, anumite lucruri care să vă cam sperie posibil. Dar în momentul în care acest ochi, această chakră se deschide, atunci probabil că ai să simți, nu știu, când anumite persoane îți transmit o energie negativă sau când te simți bine lângă anumite persoane, adică capeți așa ca un fel de putere magică, da? În a vedea și a cunoaște oamenii mai bine. Și este un îndemn pentru acei dintre voi care simțiți că această zonă energetică a propriului vostru corp cumva parcă se pune în mișcare. Da? Și să nu vă speriați, pentru că tocmai asta vă zice, nu vă temeți să vă deschideți acea zonă a clarvidenția. Este clar văzătoare. Uite că mi-am adus aminte. Da? Deci acea zonă de a vedea mai clar anumite lucruri, pentru că odată ce ați reușit să deschideți acest ochi, veți vedea un adevăr, veți vedea mult mai bine lucrurile, le veți simți energiile mult mai bine. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență. Vă îndemn pe toți cei care poate încă nu v-ați abonat să vă abonați dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat. Și, de asemenea, nu uitați de like-uri, nu uitați de comentarii și de distribuiri. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc, multă energie pozitivă și multă lumină în suflete și în gânduri. Așa că, dragilor, până la următoarea lectură, să fiți iubiți!